De ce va fi zicând Voltaire că locul, împrejurările în care ne-am născut, genetica, familia, toate acestea sunt cărțile care ne-au căzut la joc? Dar cum jucăm cu aceste cărți este de fapt produsul voinței și alegerii noastre. Cred că are mare dreptate. Și probabil că este inevitabil să nu te întrebi. Da, e normal ca unul să se nască în condiții așa de bune și altul în condiții atât de grele. Depinde ce înțelegi prin bune. Depinde ce înțelegi prin condiții grele. Cineva spune viața este foarte grea și altcineva întreabă comparat cu ce este foarte grea. Adică momentul în care se întoarce cineva din India ne-a povestit serile trecute. Când m-am întors înapoi în lumea mea, am crezut că sunt în paradis. Iar eu personal am întâlnit niște cetățeni din Albania care erau în România și care mi-au zâmbit și mi-au spus România este un paradis. Așadar, e cu totul relativ ce însemnează greu, rău, neprielnic. E relativ. Marea întrebare însă este alta. Nu ce cărți ți-au căzut la joc, ci în ce fel ai jucat și joci cu aceste cărți la jocul vieții. Adică nu ce ți-a dat Dumnezeu. Te va întreba el vreodată că el știe ce ți-a dat, el știe ce ți-a fost dat. Ci tu vei fi întrebat ce ai făcut din ce ți-am dat și cu ce ți-am dat. Acest lucru este cel mai important în dezvoltarea mersului vieții noastre pe pământul acesta. Ce aveți la îndemână? A întrebat Iisus. Și ei au răspuns în descurajare și cu dispreț. Oh, nu avem decât 5 pâini și 2 pești. Ce se poate face? Ce sunt acestea comparat cu mulțimea aceasta mare? Ce sunt acestea? Păi aș vrea să te oprești o clipă și să nu întrebi așa sec și surd ce sunt acestea, ci să întrebi ce pot deveni acestea în mâinile lui Iisus. Poate sunt sărac, poate sunt bolnav, poate sunt lipsit de toate cele. N-ar fi cazul să mă întreb ce sunt acestea? Ce să fac eu cu așa ceva? Cum zicea Gedeon, sunt cel mai sărac din casa tatălui meu. Casa tatălui meu este cea mai săracă familie din toată seminția aceasta. Ce poate să facă un om ca mine? Nu aceasta este marea întrebare. Marea întrebare este, ești de acord? Alegi cu tot sufletul și cu bucurie să predai sărăcia ta lui Dumnezeu, Domnului Hristos. Știi de ce? Pentru că El s-a făcut sărac pentru noi, ca prin sărăcia Lui noi să ne îmbogățim. Nu este deloc important și nu ești vinovat și nici responsabil pentru cărțile care ți-au căzut la joc. Dar ești în totul responsabil. Cum vei lucra cu aceste cărți? Cum vei lucra cu ceea ce ți-a fost dat? Culmea culmilor este că Pavel afirmă un lucru care tulbură pur și simplu. În slăbiciune, puterea lui Dumnezeu este făcută desăvârșită. Vrei dar să chem pe cel care este autorul cărții vieții, să-ți ajute să joci cartea vieții în modul cel mai înțelept, cel mai frumos și cel mai potrivi și roditor cu putință. Vrei să-l chemi astăzi? Poate o zi grea, poate o zi complicată. Vrei să vezi ce poate deveni această zi în mâinile lui Dumnezeu atunci când El este invitat în jocul vieții noastre.